Iacov Vinitsche, ziua să gătim iepuraș. Mărișor și frumușel, mărcărut și topeaz în gură. Cum? Tu, dacă îți grăiești mult, zaiți o pățesc. Mulți dintre voi, Alex, când gătește iepuri. Iacov Vinitsche, ziua să gătim iepuraș. Iepuraș, carne alb, fără multe grăsimi, dietetică, foarte bună, dacă știi să o gătești, dacă e să o gătești ca mine. Nu pași când iepuri stragi, iepuri trebuie să fie ceva molcăluț, topească în gură. E fantastică cărniță, dacă noi avem așa un iepuroș, așa de mărișor și frumușel. Iepurașul dat e produs local, crescut la noi în Moldova. Vedeți linkul de desubt în descriere, o să vedeți descrierea la iepuraș, la crescătorie. Cum? Nu știu cum să-l curăț. Îmi spune Sasha periculosul. Alternativă la carnea care este pe piață, gen la noi în Moldova, din păcate, e tare multă carne bună de vită, noi pui mai găsim ceva, dar tot așa extra calitativă noi. Și carnea de iepure poate fi o alternativă la toate chestiile astea. Și o alternativă foarte bună, deoarece e o carne dietetică, după cum și-am mai spus. La iepuri mede. Facem un iepuraș în oală de lut, de atât mie așa îmi place să-l gătesc în oală de lut, cu dovleac. De ce dovleac? Deoarece prietenii noștri de la Chateau Vartelli au o campanie foarte frumoasă, Fericirea are gust, unde noi susținem producătorii locali. Și până la urmă, bostanul e de sezon și păcat să nu-l gătești. Eu gâtul tot îl arunc, că mie nu-mi place. Așa, următorul pas, care eu la friptură cel mai ușor, spunem tot împreună, ai pus la rolă și să gătești. E ușor, dar nu e așa cum îmi place mie. Eu, ca de obicei, carnea îmi place ușor să o prăjesc. Punem un pic de ulei, un pic de unt, obligatoriu. Prăjim frumos iepurașul, îl punem în ulișoara noastră de lut, 2-3 cartofiori, dovleacul, ierburi aromatice, multe ierburi aromatice. Și după asta, tocmai atunci, îl punem la cuptor. Pentru iepuraș, deoarece fiind carne albă, în general, cărnurile albe se potrivesc foarte bine cu vinurile albi și roze. De ce nu? Și în cazul dat, noi avem un Cabernet Sauvignon și un Merlot, vinificat în roz, de la Chateau Vartelli, linia Individo. Carnea nu neapărat trebuie să fie de la frigider. În general e bine când gătim orice fel de carne, carnea să fie la temperatura camerei. Dacă îl dau pe un făină, unul la mână, asta mai mult gust, deoarece făina e gluten. Glutenul sub o formă oarecare este un zahăr și o să dea gust. Unul la mână și doi la mână să fac sosulet așa la antigaie. Mai dens, mai interesant. Și acum sare, pipier. La foc mare, tigaia încinsă bine, trebuie să prăjim. Vedeți culoare frumoasă are? Așa, ușurel, pe o parte și pe alta. Foarte proaspăt la gust. Așa, arome. De coacăză, de fructe de pădure, ceva de genul. Cum am pus vinul, s-a evaporat un pic alcoolul și l-am dat deodată la o parte. Iar împrospețăm tigaia cu unt și ulei. Iepurile fiind o carne dulce, stă foarte bine cu vinul. Iată că vinul îi dă nota și de aciditate perfectă. Așa. Sare, piper. Tu, dacă îți grăiești mult,
zaiț, opățel și zaicător. Vin? Vin bun în mâncare, da? Deoarece ceea ce evaporează și ce rămâne sunt gusturi, ceea ce dă gust. Nu folosiți vin de calitate proastă, vă rog eu frumos. Așa, iepurașul este gata. Paharul gol pe masă nu trebuie să stai niciodată. Cât mai mănânci, cât mai unaltă. Cartofiori. Cartofiori noi, deși noi, de atât cât sunt mai mult căluți, cât sunt mai gustoșei, sunt mai frumușei, sunt mai interesanți. Dovleac. Dovleacul e foarte gustos și crud. Crud, condimentat, dar trebuie să-l tai subțire, să-l faci un fel de spaghetti, un fel de ceva subțirel. Și un pic de ulei de măsline, niște cimbrișori, o leacă de usturoi și o leacă de zamă de lămâie și e fantastic în salată. Dovleacul la gust aseamănă foarte mult cu cartoful dulce. Coaja nu aruncați, o dăm la iepuri. Da, zaiț? Ți-o pun deoparte? Dovleac, un aici, un acolo, mășcat, frumos, topească, cum acum o să fie gata. Sare, piper, mult rozmarin, foarte mult rozmarin. Cimbrișor, mult, mult, ca asta face ca mâncarea să fie mult mai gustoasă. Usturoi, așa. Și acum avem o treabă. Trebuie toată chestia asta de amestecat. Iepurile gustos și la tigaie, gustos și la grătar mult să-l fac. În diferite moduri, dar eu, părerea mea, strict părerea mea, asta e rețeta care eu nu schimb absolut cu nimic. Absolut cu nimic. Un tișor, pe aici colea. Noi am folosit dovleacul, da? Deoarece este campania asta foarte frumoasă, lansată de Chateau Vartelli, fericirea are gust, noi susținem producătorii locali. Dar putem înlocui cu rădăcină de țelină, cu morcov, cu păstărna, cu orice rădăcinoasă care vă trece, cu sfeclă, de ce nu, cu orice rădăcinoasă care vă trece prin cap. Rețeta e simplă, extraordinar de simplă, da? Am pus căpăcelul, 170 de grade la cuptor în jur de o oră, o oră jumate, da? Până când carnea se fărâmă de pe os. Dacă avem iepuraș tineri, e destul și o oră de timp. Iepurile dat este foarte, foarte fragil și o să-l verificăm și noi, da? Deoarece are nici mai mult, nici mai puțin de 2 luni, așa că nu are de unde să fie carnea dură. Desori iepurile de casă avem problema asta că, mă rog, e crescut mai greu, e crescut mai și carnea e un pic mai dură. La iepuri, am de găsiți iepuraș fraceți. Băițelul, ia vină coșelă tata, uăbă așa. Miroase fantastic, dacă sincer, e extraordinar. Și încă n-am scos capacul. Sunteți gata? Ulala! Ulala! Maică precistă cum arată! Uite la dânsul! Doamne Dumnezeule! Doamne! Uite măhărorul! Aromele de la ierburile aromatice. Mi-a luat urma. Ador mânuțele astea. Apropo, iepurașul, carne de iepuri, conține 19 aminoacizi, vitamine și minerale. Și încă un lucru foarte important, că se asimilează 90%, respect de carnea de vită, 60% se asimilează. Iar că pentru cine face sport, pentru care este la dietă ca mine, carnea de iepuraș e fantastică. Ei, poate mai puțin unt de pus, dar în rest e ok. Maică, vinul acidit, ca vinul și-a făcut treaba aici, are o aciditate pur și simplu superbă, dulce și vine nota și așa un pic acidă. Înțelegi? Uite, uite, uite. Hai să gustăm dovleacul. Și-o luat toate aromele de la un pic de la usturoi, un pic de la rozmarin. Bun, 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 bun. E extraordinar, mă. Și tu pești în gură. Iepuri. Îmi dă. Iepuri îi găsiți în magazinele Pegas și Metro și chiar se merită, chiar sunt super. Nu mai bine. Nu, vezi, dar...
Doamne, cât ați mai rezistat. Și bineînțeles, eroul pe care l-am pus și în mâncare. Eu nu știu ce fac ăștia de la Chateau Vartel cu vinurile astea, dar sunt pur și simplu fantastici de bune. Orică eu m-am obișnuit cu dânsul, orică, nu știu, dar și cupajul ăsta și rozeaua ăsta dintre Cabernet și Merlot e pur și simplu fantastic. Balansul între dulce, un pic acid, carnea de iepuri moale, dulce, superbă, pur și simplu. Nu mai rezist. Dacă v-a plăcut rețeta, dați un like, dar cu siguranță o să vă placă, un subscribe și ne vedem vinerea viitoare.